Europa noastră. Cât și cum trebuie să ne implicăm în viața comunitară. Bună ziua, stimați ascultători, o nouă ediție a emisiunii Europa Noastră. Vorbim astăzi despre o altă instituție importantă a acestei construcții europene, este vorba despre Comisia Europeană. Pentru a afla cât mai multe lucruri despre Comisia Europeană, l-am invitat în studio pe domnul Paul Matei, coordonatorul Centrului de Informare al Comisiei Europene Europe Direct Iași. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Domnule Matei, cred că se impune o următoare întrebare. Ce este Comisia Europeană? Ca să fim foarte scurt și foarte pe înțelesul tuturor, voi renunța puțin la așa numita bruxeleză și voi spune simplu, Comisia Europeană este Guvernul Uniunii Europene. Ce rol are Comisia Europeană, cu ce se ocupă? Deci, practic, are 4 roluri mari și late. În primul rând, are drept de inițiativă legislativă. Propune legile care guvernează Uniunea Europeană. Apoi gestionează bugetul Uniunii Europene și alocă fonduri din acest buget. Apoi este ca un soi de câine de pază al tratatelor. Practic aplică dreptul european împreună cu Curtea de Justiție. Și apoi ultimul, dar nu cel din urmă, un rol foarte important, reprezintă Uniunea Europeană la nivel internațional. Adică se ocupă și de relațiile externe ale exact. Uniunii. La asta facem o mică paranteză. Mai nou există și un comisar sau un delegat, un reprezentant al Comisiei Europene pentru politică externă, nu? Este înalt reprezentant al Uniunii Europene pentru afaceri externe și politica de securitate comună. Asta este titulatura corectă, completă. Este doamna Catherine Ashton, un personaj britanic care a fost numit de către președintele Comisiei Europene în urma negocierilor cu toate statele membre. Cum este sau din ce este compusă Comisia Europeană? Comisia Europeană este compusă din 27 de comisari, câte unul pentru fiecare stat membru. Mandatul comisarilor este de 5 ani, fiecare comisar are o anumită responsabilitate pentru un domeniu sau mai multe domenii de acțiune ale Uniunii Europene. Comisarii sunt, rolul comisarilor este transmis de către președintele Comisiei Europene. Președintele Comisiei Europene exact se procedează ca la orice guvern, inclusiv în România. Da? Deci Parlamentul și Consiliul, în cazul Uniunii Europene, numește un prim-ministru, să-i spunem. Ei, acesta este președintele Comisiei Europene. În prezent este vorba despre José Manuel Barroso, un portughez care a mai fost președintele Comisiei Europene și în anteriorul și în celălalt ciclu de 5 ani al Comisiei. Acest ciclu de 5 ani coincide de altfel și cu un ciclu din Parlamentul European. Exact, ciclu parlamentar european. Un mandat european. Al Parlamentului European. Exact. Și de ce coincid aceste cicluri? Pentru că președintele Comisiei este numit de către Consiliul European. El își alege membrii guvernului, comisarii, și repartizează fiecăruia rolul și domeniul de activitate, după care se prezintă în fața Parlamentului, prezintă Comisia, prezintă obiectivele Comisiei pentru ciclul următor de 5 ani de zile și este aprobat sau nu de Parlament. România este reprezentată în Comisia Europeană de domnul Dacian Cioloș, este comisar pentru agricultură și dezvoltare rurală. Un domeniu foarte important, foarte important pentru că, în primul rând, gestionează politica agricolă comună a statelor membre și acum, în ultima perioadă, propune noua politică agricolă comună pentru ciclul 2014-2020. Cum funcționează acest proces de legiferare dinspre Comisia Europeană până ajunge, să zicem, sub formă de politică publică la cetățeanul Uniunii Europene? Comisia are dreptul de inițiativă legislativă. Acest drept impune o chestiune. Trebuie să luat în calcul interesele unor pături cât mai largi de cetățeni ai Uniunii Europene. Pentru aceasta, Comisia consultă experți pe diferite comitete și grupuri de lucru
dar în același timp organizează și consultări publice, la care în general consultările sunt online. Toți cetățenii Uniunii Europene au dreptul să răspundă la acele chestionare. Chiar sunt rugați să răspundă, cu cât sunt mai mulți care răspund la aceste chestionare, la aceste consultări publice, cu atât baza unei decizii legislative este mai puternică. Cum lucrează comisarii europeni, practic miniștrii în acest guvern european? Ei se zice că nu reprezintă interesele țării lor sau numai ale țărilor lor. Nu, deci este absolut interzis ca un comisar european să reprezinte interesele statului membru care l-a propus. Comisarul european reprezintă doar interesele Uniunii Europene în ansamblul ei. Practic, el trebuie să dezvolte politici publice și să administreze întreaga zonă euro, întreaga construcție europeană. Cum dă raport sau cine ia la rost, să zicem, Comisia Europeană? Parlamentul European are dreptul de a suspenda Comisia, de a înlocui Comisia. Singurul care are acest drept. Iar Comisia dă raport anual în Parlament? Comisia dă raport. Președintele Comisiei, tocmai s-a întâmplat, cred că acum o săptămână în urmă, președintele Barroso a dat raportul privind starea Uniunii în fața Parlamentului European. Pentru că n-am finalizat explicațiile legate de procesul legislativ. Comisia are drept de inițiativă legislativă. Trimite această inițiativă unde? Deci dacă cel puțin 14 din cei 27 de comisari agrează un proiect legislativ, Comisia transmite acest proiect legislativ către Parlament și Consiliul European. Practic este o construcție politică puțin mai deosebită față de un guvern stat național, pentru că decizia legislativă este luată împreună de Parlament și de Consiliul European printr-un procedeu destul de complicat, procedeu de codecizie. Adică ce presupune asta? Presupune că prima dată votează Parlamentul, trimite la Consiliu, Consiliul, dacă nu este de acord, poate modifica legea respectivă, o retrimite în Parlament, Parlamentul își însușește aceste modificări, revine la Consiliu care îi dă ultima aprobare. Ce tipuri de, să zicem, acte normative cu ce tipuri de instrumente lucrează Comisia în procesul legislativ? Sunt practic 3 tipuri mari de acte normative. Sunt așa numitele regulamente, sunt directivele și deciziile. Să le iau pe rând. Regulamentul este o lege care este obligatorie și se aplică imediat de fiecare stat membru. Adică trebuie adoptat în legislația națională a fiecărui stat membru. Se aplică direct, fără adoptări în legislație, fără nimic. Așa cum spune, la punct și virgulă, regulamentul se aplică de fiecare stat membru și imediat. Putem da un exemplu sau sunt probabil foarte multe chestiuni care țin de securitate, spre exemplu, și că aici e un domeniu mai sensibil și asta se aplică imediat. Bun, practic, regulamente sunt pe toate domeniile de activitate a tuturor celor 27 de comisari, inclusiv a președintelui, care și el este unul din cei 27 de comisari. Directiva este altceva. Este o propunere legislativă care practic stabilește un obiectiv pentru toate statele membre. Modalitatea prin care fiecare stat membru atinge acel obiectiv în termenul stabilit depinde de fiecare stat membru. Își alege modalitatea prin care va atinge obiectivul stabilit printr-o directivă. Și al treilea act normativ? Decizia este un act normativ foarte punctual. În general se referă la o companie sau la un grup, așa, care trebuie să îndeplinească. Deci nu este o chestie generală pe toate statele membre. Decizia intervine într-o anumită situație, într-o situație punctuală, într-un anumit stat. Pentru rezolvarea unei probleme care nu pot fi rezolvate care apare în diferite, spre exemplu, sunt probleme de concurență. Se dau decizii în acest sens. Sunt probleme de mediu.
un mare combinat a încălcat o legislație, o directivă sau un regulament privind mediul. În acel moment, Comisia, printr-o procedură mai aparte, dă o decizie pe care acel mare combinat, un exemplu, așa, este obligat să o respecte. Moldova ascultă Radio Iași Clasic. Pentru a afla cât mai multe lucruri despre Comisia Europeană, l-am invitat în studio pe domnul Paul Matei, coordonatorul Centrului de Informare al Comisiei Europene Europe Direct Iași. Cum va fi modificată structura Comisiei Europene sau dacă va fi în lumina noilor frământări din Uniunea Europeană și nu numai în lumina acestor frământări, ci chiar în urma acestor propuneri care au venit de, să zicem, un control mai atent asupra fiscalității în toate țările, de o supraveghere bancară ceva mai accentuată și așa mai departe. Da, aici, la modul general, există o tendință în Uniunea Europeană și tendință subliniată foarte, foarte serios de către Comisie, o tendință, hai să-i spunem, de federalizare. În mesajul său despre starea Uniunii și despre ceea ce va urma, președintele Barroso a folosit un termen, o uniune de state naționale, o federație de state naționale. Deci, practic, prin introducerea unui sistem de supraveghere bancară, prin ceea ce se vorbește și probabil că se va și îndeplini o fiscalitate uniformă pentru toate cele 27 de state membre de anul viitor și pentru Croația, care va fi al 28-lea stat membru. Deci ăștia sunt pași clari spre federalizare. Cum ia legătura cetățeanul Uniunii Europene cu acest guvern european, Comisia Europeană? Este foarte simplu. Mai ales online, pe internet, fiecare comisar își are site-ul propriu cu problemele, cu domeniile pe care le acoperă și pe fiecare site a fiecărui comisar este secțiunea de sugestii, de întrebări și se adresează direct comisarului. Și sunt foarte mulți specialiști, consilieri care preiau aceste mesaje. Se spune că această Comisie Europeană este cel mai mare organism birocratic din lume. A fost până câțiva ani în urmă, era vorba de 50 și ceva de mii de salariați, de colaboratori care lucrau pentru comisie. Numărul lor s-a restrâns la aproape 33 de mii. E criză peste tot. Am văzut că și în bugetul pe 2013 au fost aplicate niște reduceri la bugetul Comisiei Europene sau la bugetul care întreține acest aparat funcționăresc. Deci încă nu este stabilit, nu este bătut în cuie bugetul pentru următoarea perioadă 2014-2020. Este așa numitul cadru financiar multianual. Bugetul pe 2013, iarăși, nu este bătut în cuie, încă sunt negocieri. Sunt state care vor să reducă mult din bugetul Comisiei, state care nu vor lucrurile astea. Practic sunt două grupe mari de state. Prietenii coeziunii, cu Polonia în frunte, grup din care face parte și România, și este celălalt grup al statelor mai vechi, Germania, Franța, Marea Britanie, Olanda, care vor restricții și restrângeri serioase în bugetul pe 2013. Pentru că această Comisie Europeană administrează un buget imens, aproape că nici nu ne putem imagina despre ce sume este vorba. Cum se face distribuirea aceasta a fondurilor? Distribuirea fondurilor se face pe baza politicilor europene. Și pe baza planului aprobat de Parlament, pe care Comisia îl prezintă. Planul aprobat de Parlament, prezentat de Comisie, dar negociat de Consiliul European. La Consiliul European, de asta și la noi acum sunt cine merge, cine reprezintă România la Consiliul European, președintele sau primul ministru. Încă sunt discuții în sensul ăsta, dar nu are importanță lucrul ăsta. Cel care reprezintă România va trebui să aibă o putere foarte, foarte mare de negociere și de convingere pentru ca România să primească în continuare măcar aceeași sumă care a primit-o până acum. Care a avut-o la dispoziție, că nu a cheltuit-o, asta este altceva.
Guvernele naționale, cum lucrează cu Comisia Europeană? Guvernele naționale, practic, transpun în legislația internă legile europene, sub forma lor, regulamente, directive și așa mai departe, și, la fel, în legislația internă trebuie respectate principiile de bază care au condus la constituirea Uniunii Europene. De asta a fost și scandalul, s-a întâmplat chestiile prin Senat, prin Camera Deputaților, în câteva zile s-au făcut niște modificări, de asta președintele Barroso a luat atitudine pentru că s-a părut, așa se vedea de la Bruxelles și bănuiesc că nu sunt chiori, că se încalcă anumite drepturi fundamentale, practic se trece peste deciziile unor forțe interne, guvern, parlament, justiție. Deci sunt cele 4 puteri, puterea legislativă, puterea executivă și puterea judecătorească. La un moment dat a apărut că puterea judecătorească este încălcată. Bun, în fiecare guvern, bănuiesc, dar iau cazul celui de la București, există un ministru de specialitate care se ocupă exact cu absorbția fondurilor europene, dar și cu întreținerea acestor relații cu Bruxelles. În România nu este chiar așa. Sunt mai multe organisme care se ocupă de relația Bruxelles, relația fonduri europene pentru România. Practic există Ministerul Afacerilor Europene, condus de fostul comisar pentru multilingvism, domnul Leonard Orban, care tocmai zilele trecute, ieri și alaltăieri, a fost la Bruxelles, la Consiliul pentru Afaceri Generale, când s-a discutat și despre proiecția financiară 2014-2020, și sunt celelalte ministere pe diferite domenii. Bun, Ministerul Dezvoltării gestionează banii pe fondul de dezvoltare regional. Ministerul Muncii, banii de coeziune pe așa cerebrul post de acum. Și Ministerul Agriculturii, prin Agenția de Plăți pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală, gestionează fondurile venite. Bun, asta este un fond complementar venite prin politica agricolă comună, Fondul European pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală. Vorbim aici de subvenții și de finanțarea unor proiecte în plan rural. Cum poate sancționa Comisia Europeană un stat membru care nu respectă regulamentele, spre exemplu? În primul rând, în momentul în care Comisia observă că un stat nu respectă o anumită lege europeană, transmite statului membru o scrisoare motivată prin care îi solicită să remedieze situația. Dacă nu se întâmplă acest lucru, se poate ajunge chiar până la aducerea statului membru în fața Curții Europene de Justiție. Curtea Europeană de Justiție, care are o forță suficientă încât să poată să amendeze drastic un stat membru. Rolul Comisarului European, aș vrea să revin puțin asupra lui, este acela de a, să zicem, face și implementa politicile publice ale Uniunii într-un anumit domeniu. Comisarul European vizitează, practic, sau are dreptul să dialogueze cu toate guvernele și cu toate instituțiile din cele 27 de țări. Deci poate să facă acest lucru reprezentând strict interesele globale ale Uniunii Europene. Comisarii, în general, au în subordine anumite structuri numite direcții generale. Sunt 33 de direcții generale clasificate pe domenii de activitate. Să dăm un exemplu foarte simplu, și s-a vorbit foarte mult de această persoană, este vicepreședinte Viviane Reding, vicepreședinte și comisar pentru justiție, drepturi fundamentale și cetățenie. Dânsa are în coordonare 2 direcții generale, cea de justiție și Direcția Generală de Comunicare. Cea de justiție, clar, cu ce se ocupă, cea de comunicare fiind? Cea de comunicare se ocupă exact cu ceea ce se ocupă și Centrul Europe Direct din Iași, de a transmite către cetățean cât mai aproape de cetățean
tot ce ține de informații, de legislație, de politici europene. Și în finalul dialogului nostru, în finalul acestor explicații foarte importante pe care ne le-ați oferit despre rolul Comisiei Europene în acest ansamblu al construcției europene, spuneți-ne la centrul Europe Direct cum și când și de ce pot apela cetățenii. La centrul Europe Direct este în strada Păcurare 85, strada în zona de case. Este un centru vizibil, are însemnele Uniunii Europene pe o clădire albastră, scrise cu galben, respectăm acel steag drapel propus pentru Uniunea Europeană. De luni până vineri, de la 8:30 până la 4, este cineva care preia problemele, stă de vorbă și îndrumă către Comisie, către instituțiile europene care pot rezolva problema cetățeanului respectiv. Online? Și online este eudirect.ro, este site-ul și de acolo este și Facebook, aceleași metode de comunicare pe care le aplică în general cam toate centrele de informare ale Comisiei. Domnule Paul Matei, vă mulțumesc pentru toate aceste informații. Vă doresc mult succes și să ne reauzim cu bine. Vă mulțumesc și eu și vă doresc doar vești bune de la Bruxelles. Radio Iași Clasic 1053 kHz, unde medii. Face parte din familia ta. Europa noastră. Cât și cum trebuie să ne implicăm în viața comunitară. Proiectul de buget pe anul 2013 al Uniunii Europene se ridică la 150,9 miliarde de euro, reprezentând angajamente în creștere cu 2% față de anul trecut, corespunzător cu nivelul actual al ratei inflației. Plățile reprezintă 137,9 miliarde de euro, ceea ce înseamnă o creștere de 6,8%, arată documentul oficial al Comisiei Europene. Bugetul Uniunii prezentat de Comisie dorește să completeze eforturile naționale prin concentrarea investițiilor în domeniile prioritare prevăzute de strategia Europa 2020. Comisarul pentru programare financiară și buget, Janusz Lewandowski. The Council's position on the draft budget for 2013 foresees an increase of 1.27% in commitment appropriations. Este legitim ca oamenii să se întrebe de ce solicităm o majorare de 6,8% a plăților în aceste vremuri de criză. Există două motive pentru aceasta. În primul rând, 2013 este ultimul an al perioadei financiare curente, iar în ultimul an al fiecărei perioade financiare se înregistrează o creștere puternică a plăților, întrucât proiectele finanțate de Uniunea Europeană în întreaga Europa ajung în etapa de finalizare. Poduri, căi ferate, autostrăzi au fost construite pentru binele tuturor, iar acum trebuie să plătim facturile pentru acestea. În al doilea rând, în ultimii ani, statele membre au adoptat în cadrul Consiliului și al Parlamentului European bugete ale Uniunii Europene care erau cu mult sub nevoile noastre estimate pentru plăți. Acest lucru a condus la un număr din ce în ce mai mare de facturi neplătite, întrucât în fiecare an nu puteam onora unele dintre angajamentele juridice, din cauza unui deficit de fonduri. Atunci când sosește factura dumneavoastră, spre exemplu, de electricitate sau de apă, trebuie să o plătiți, chiar dacă încercați să faceți economii. Comisarul pentru programare financiară și buget, Janusz Lewandowski. Totodată se alocă 62,5 miliarde de euro, reprezentând plăți aferente creșterii economice, favorabile creării de locuri de muncă în Europa. O atenție semnificativă este acordată programelor cadru de cercetare, 9 miliarde de euro, însemnând o creștere de 28% față de 2012. Programului pentru competitivitate și inovare, 546 de milioane de euro, în creștere cu 47%, și fondurilor structurale și fondului de coeziune, 49 de miliarde de euro, 11% creștere față de 2012. De asemenea, atenția este îndreptată și programelor de învățare pe tot parcursul vieții, 1,2 miliarde de euro, însemnând o creștere de 15,8%. Acestea sunt consecința logică a angajamentelor anterioare. Discutăm cu domnul Cătălin Ivan, liderul europarlamentarilor Partidului Social-Democrat. Aș vrea să abordăm mai întâi chestiunea pregătirii bugetului Uniunii Europene pentru 2013. Care va fi principiul în baza căruia va fi articulat acest buget? Este aceeași discuție veche pe care o avem, dar o discuție care s-a accentuat foarte mult din cauza crizei economice.
aceea că, pe de o parte, Comisia și Parlamentul susține propunerea Comisiei de a avea mai mulți bani la bugetul național european și în felul acesta să finanțăm mai mult proiecte europene, pentru că s-a dovedit că proiectele cu valoare adăugată europeană sunt mult mai eficiente decât proiectele făcute la nivel local sau regional sau chiar național. Și sunt statele membre, guvernele statelor membre reprezentate în Consiliu, care încearcă să blocheze și își doresc să dea cât mai puțin bani la bugetul Uniunii Europene, pentru că, pe de o parte, criza a făcut ca bugetele naționale să fie mai mici, nevoile de finanțare la nivel național să fie tot mai mari, măsurile de austeritate au întors populațiile statelor membre ale Uniunii împotriva guvernelor care conduc statele membre respective. Sunt foarte multe state membre care au alegeri. Germania anul viitor, România anul acesta și multe alte state din Uniunea Europeană. Prin urmare, și într-o logică electorală, dar și pur economică, naționalismul în perioada de criză se accentuează și atunci e lupta asta între ideea de a merge mai departe cu construcția europeană, de a avea mai multă Europa, cum spunem la Bruxelles, pentru că s-a dovedit că e mai eficientă așa și fiind solidari putem să depășim criza, și naționalismul statelor membre care încearcă să-și protejeze proprii cetățeni de criză și să se închidă cumva în propria carapace. Pe de altă parte, crește și numărul euroscepticilor. Se discută la Bruxelles despre, să zicem, o nouă construcție sau o remodelare a acestei construcții în așa fel încât euroscepticismul să fie atenuat? Este clar că Uniunea Europeană în forma actuală și-a arătat din plin limitele. Nu poți să vorbești de piață unică, dar acces diferit la finanțare, impozitare diferită în statele membre, politică monetară diferită în zona euro și în afara zonei euro, acces diferit la piața muncii, sisteme de educație diferite și așa mai departe. Dacă vorbim de Uniunea Europeană și vrem să vorbim de Uniunea Europeană ca un actor puternic pe piața internațională, să se lupte de la egal la egal cu China, cu Brazilia, cu Statele Unite și așa mai departe, avem nevoie de mult mai multă coerență internă și mult mai multă coeziune. Și atunci, da, trebuie să regândim Uniunea Europeană. Să vedem, mergem mai departe cu ea sau renunțăm. Dacă o reinventare a acestei construcții, practic. Sunt mai mulți pași care trebuiau făcuți de mai de mult și nu s-au făcut din lipsă de curaj, nu de viziune. Știm cu toții în ce direcție trebuie să meargă Uniunea Europeană, dar ai nevoie de curaj să ceri statelor membre să renunțe la o parte din suveranitatea proprie, să renunțe la politica fiscală, bugetul național să nu mai fie unul pur național, ci unul european, în conformitate cu ce se întâmplă în celelalte state membre. Băncile să fie interconectate, să existe un sistem de supraveghere bancar. Vom vorbi despre principiul acesta de supraveghere bancară în a doua parte a discuției. Datoriile să nu mai fie datorii pur naționale, ci datorii europene. Practic toate cele 27 state membre să se împrumute în aceleași condiții. Sunt foarte multe discuții care au loc, dar toate aceste discuții duc către o Uniune Europeană mult mai puternică și, practic, guverne naționale sau instituții naționale slăbite cumva. Trebuie gândit mult mai pragmatic ce este în binele cetățenilor europeni, nu în binele unor guvernanți care acum sunt și mâine nu mai sunt. Cum influențează criza din banda sudică a Uniunii Europene, Grecia, Italia, Spania, Portugalia, bugetul pe anul 2013? Nu-l afectează mai mult decât era până acum, pentru că nu din bugetul Uniunii Europene sunt susținute aceste state membre. Există un mecanism pus la punct care a primit undă verde acum din partea Curții Constituționale din Germania. Avem, mi se pare, 600 de miliarde de euro la dispoziție să ajutăm statele care intră în incapacitate de plată sau se apropie de zona incapacității de plată. 190 de miliarde de numai Germania. Era blocat până acum pentru că Curtea Constituțională din Germania nu era convinsă că
Parlamentul Național German poate să hotărască dacă Germania cu banii contribuabililor poate să participe la un astfel de mecanism sau nu. Nu este afectat bugetul, este în schimb un fond foarte important care dă o gură de oxigen statelor membre, dar nu rezolvă problema. Nici Grecia, nici Spania, nici Italia, nici Portugalia nu vor ieși din criză dacă primesc acest ajutor, pentru ca statele respective să poată să-și rezolve problemele. Deci banii vor veni la pachet cu niște măsuri negociate direct cu partenerii europeni. Altfel, ar fi niște bani aruncați într-o gaură, în un sac fără fund și nu s-ar ști nimic ce se întâmplă cu ei. E nevoie de multă responsabilitate atunci când vorbești de banii publici, de banii europeni, și dacă la noi în România nu s-a discutat foarte responsabil despre banii publici, în străinătate se discută foarte serios și niciun eurocent nu este cheltuit fără să știe exact pe ce și cu ce urmări. Ministrul Afacerilor Europene din România, Leonard Orban, a susținut propunerile Comisiei Europene legate de alocările bugetare 2014-2020, precizând că s-au menținut diferențele între statele care sunt de acord cu menținerea alocărilor propuse de Comisie și cele care doresc o mai bună cheltuire a banilor comunitari. Orban a luat parte acum 2 zile la Bruxelles la reuniunea Consiliului Afaceri Generale al Uniunii Europene, principalele puncte aflate pe ordine de zi fiind legate de negocierile referitoare la viitorul cadru financiar multianual al Uniunii, semestrul european și pregătirea reuniunii Consiliului European din 18-19 octombrie 2012. Ministrul Afacerilor Europene, Leonard Orban. Ce trebuie să facem din punctul ăsta de vedere? Sunt 2 planuri. Odată planul negocierilor și aici obiectivul este clar. Pentru viitorul buget ne dorim să fim într-o situație bugetară mai favorabilă decât ne aflăm pe actuala perioadă. Una dintre chestiunile pe care le-am subliniat că din punctul nostru de vedere nu pot fi acceptate, deci una dintre chestiuni care nu poate fi acceptată e cea legată de rata de absorpție, legătura dintre rata de absorpție și alocările viitoare. Din mai multe motive, dar un motiv e care e perioada de referință. Da? De exemplu, în cazul României, în septembrie 2011 a fost 3,7. Acum e 8,3. Probabil în 2-3 luni depășim 10%. Nu, chiar mai mult. Așa. Păi, și care e perioada de referință? Când ne referim? Că dacă ne uităm la rata de absorție, să știți că, în general, rata de absorție e scăzută la nivelul tuturor statelor membre. Sigur că sunt diferențe, sunt unele care performează foarte bine, gen Polonia, dar, în general, rata de absorție e scăzută la nivelul tuturor statelor membre. Inclusiv vreau să vă spun un lucru care nu cred că a fost spus până în momentul de față. Așa numitele dezangajări. Ele au început să se opereze din 2011. Știți cât e suma dezangajărilor totale operate până în momentul de față? Aproape 11 miliarde de euro. Mai precis 10,9 miliarde de euro au pierdut unele state membre pentru că nu au reușit să absorbă până la momentul respectiv aceste sume. Deci, chestiunea asta cu rata de absorție e o chestiune foarte discutată și foarte greu, inclusiv să găsești o formulă ca să o aplici. Și noi am spus foarte clar că nu acceptăm o asemenea legătură. Dar mă întorc la ce spunem. Deci, e planul negocierilor și ăsta e obiectivul și o să ne batem pentru acest obiectiv, să avem o poziție bugetară mai favorabilă decât cea actuală și cel de-al doilea plan, la fel de important, este cel al pregătirilor pentru perioada 2014-2020. Pentru că banii Uniunii vor putea fi mult mai dificil să fie absorbiți. Condițiile vor fi mult mai dure, chit că în momentul de față discutăm de proiecte. Dar trebuie să înțelegem foarte clar că va trebui să plătim un oarecare preț pentru a avea alocări importante pentru coeziune. Și prețul va fi condiții mai dure. Condiții prealabile, fără să îndeplinești aceste condiții, nu vei putea să cheltui, să absorbe aceste fonduri, condiții la finalul implementării proiectelor și condiții macroeconomice. Deci trebuie să înțelegem că asta este una dintre condițiile
pe care le vom avea, ca tocmai în ideea de a putea beneficia de fonduri. Iar aceste condiții ne vor complica foarte mult activitatea și activitatea celor care lucrează în acest domeniu. Și trebuie să pregătim nu numai cadrul instituțional, tot cadrul legislativ, procedurile, modul, relaționarea între diferiți parteneri implicați în sistem, sigur, plecând de la experiența și pozitivă și negativă pe care o avem în prezent, să pregătim acest orizont 2014-2020. Am început această chestiune chiar din luna ianuarie. Am organizat mai multe acțiuni, vom continua să organizăm, vom pregăti și documente programatice, dar este foarte important să se conștientizeze importanța acestui demers. Eu aș zice că e la fel de important ca cel legat de negocierile privind sumele. Foarte important că dacă nu conștientizăm și nu pregătim bine tot mecanismul, riscăm să avem rate de absorbție chiar mai scăzute decât în actuala perioadă. În același cadru, ministrul Orban a reiterat pozițiile României privind susținerea propunerilor Comisiei Europene legate de alocările bugetare pentru perioada 2014-2020, considerând că politica de coeziune și politica agricolă comună trebuie să continue să fie consistent finanțate din bugetul comunitar. Radio Iași Clasic, un prieten care știe să asculte. Europa noastră. Cât și cum trebuie să ne implicăm în viața comunitară. Aprofundarea crizei economice și funcționarea pieței în interiorul Uniunii domină reuniunile Parlamentului European în această săptămână. Deputații europeni de la Comisia pentru Afaceri Economice dezbat planurile pentru crearea Uniunii Bancare și modalitățile de combatere a manipulării pieței și vor vota directiva serviciilor financiare. La Parlament se va discuta și despre corupție și fraudă, iar candidații pentru premiul Saharov au fost prezentați ieri. O sinteză de Dumitru Șerban. Luni, Comisia pentru Afaceri Economice a dezbătut frânarea manipulării piețelor cu experți financiari, precum Gary Gensler, președintele Commodity Futures Trading Commission a Statelor Unite ale Americii și comisarii Michel Barnier și Almunia. Tot luni, Comisia Specială pentru Combaterea Crimei Organizate, a Corupției și a Spălării de Bani a dezbătut felul în care corupția și frauda afectează interesele financiare ale Uniunii Europene și felul în care se poate preveni folosirea neadecvată a fondurilor europene. Ieri, Comisia pentru Piață Internă a votat o rezoluție cerând măsuri pentru abordarea îngrijorărilor cetățenilor și companiilor legate de funcționarea pieței unice, probleme când călătoresc sau muncesc în străinătate, precum deschiderea unui cont bancar, recunoașterea calificărilor profesionale, obținerea unei asigurări de sănătate sau înmatricularea unui autovehicul. 5 candidați la premiul Saharov pentru libertatea de gândire au fost prezentați oficial ieri în cadrul unei reuniuni comune a Comisiilor pentru Afaceri Externe, Dezvoltare, respectiv Drepturile Omului. Câștigătorul va fi ales de către conferința președinților la 25 octombrie, iar ceremonia decernării premiului va avea loc pe 12 decembrie la Strasbourg. Astăzi, deputații europeni de la Comisia pentru Afaceri Economice votează directiva serviciilor financiare. Scopul acesteia este de a consolida protecția consumatorilor și integrarea, respectiv supravegherea piețelor financiare. Deputații europeni de la Comisia pentru Afaceri Economice dezbat zilele acestea planurile pentru crearea Uniunii Bancare prezentate acum 2 săptămâni în plen. Deputații europeni au arătat că regulile privind supravegherea bancară trebuie să fie de bună calitate. Să facem acum cunoștință cu principalele simboluri ale Uniunii Europene.
Melodia care simbolizează Uniunea Europeană este un extras din Sinfonia a noua, compusă în 1823 de Ludwig van Beethoven, compozitorul care a decis să transpună în muzică versurile poemului Odă Bucuriei, scris de Friedrich von Schiller în 1785. Imnul simbolizează nu numai Uniunea Europeană, ci Europa în sensul mai larg. Poemul Odă Bucuriei exprimă viziunea idealistă a lui Schiller, care își dorea ca toți oamenii să se înfrățească, viziune împărtășită și de Beethoven. În 1972, Consiliul Europei a transformat Oda Bucuriei în propriul său imn. În 1985, liderii europeni l-au adoptat ca imn oficial al Uniunii Europene. Fără cuvinte, în limbajul universal al muzicii, acest imn dă glas idealurilor europene de libertate, pace și solidaritate. Imnul european nu-și propune să înlocuiască imnurile naționale ale țărilor membre, ci să celebreze valorile lor comune. Drapelul european este nu numai simbolul Uniunii Europene, ci și al unității și identității Europei în sens mai larg. Drapelul european înfățișează 12 stele aurii dispuse în cerc pe fond albastru. Stelele simbolizează idealurile de unitate, solidaritate și armonie între popoarele Europei. Numărul stelelor nu are legătură cu numărul statelor membre, cercul fiind un simbol al unității. Istoria acestui simbol a început în anul 1955. Consiliul Europei, instituție care luptă pentru apărarea drepturilor omului și promovarea culturii europene, a adoptat drapelul actual pentru uz propriu. Pe parcursul anilor care au urmat, Consiliul Europei a încurajat proaspetele instituții europene să adopte la rândul lor acest drapel. Parlamentul European a făcut acest pas în 1983. În 1985, liderii europeni au transformat drapelul în emblema oficială a Uniunii Europene, a comunităților europene potrivit titulaturilor din acea perioadă. Toate instituțiile europene utilizează acum propriul logo. Aici se încheie emisiunea de astăzi. Vă doresc o după-amiază plăcută, toate cele bune. Europa noastră. Cât și cum trebuie să ne implicăm în viața comunitară.